ați venit la Gorj, bine ați venit la Târgu Jiu, bine ați venit la casa Ecaterinei Teodoroiu, casă care în semn de recunoștință față de eroină, în anul 1938, la inițiativa Aretiei Tătărescu, casa în care Ecaterina a trăit o bună bucată de vreme, a fost transformată în casa memorială Ecaterina Teodoroiu. După cum vedeți, se compune din două cămeruțe, micuțe, sărăcăcioase, dar frumoase. Este construită pe o temelie de piatră, din bârne de lemn și acoperită cu șindrilă. Este construită în anul 1884. Tot ceea ce vedeți aici este original, în afară de șindrila de pe casă, care, la perioadă de timp, datorită intemperiilor și factorilor externi, este înlocuită de către specialiștii noștri de la muzeu. Casa adăpostește o interesantă colecție de obiecte folosite în gospodăria familiei Elena și Vasile Teodoroiu și o serie întreagă de obiecte folosite de către Ecaterina Teodoroiu. Vă rog să poftiți în prima cameră a casei. Haideți să vedem, prieteni! Nu uitați să vă abonați și să apăsați pe clopoțel. Deci ne aflăm în prima cameră a casei memoriale Ecaterina Teodoroiu, unde avem expus acest pat de fier. A mai fost un pat de lemn mai mici, care se află la Muzeul Național în București. Ideea este că în cele două paturi dormeau cei 8 copii ai familiei Teodoroiu și cei doi părinți. Deci 8 copii. Deci în camera aceasta 10. Dormeau 10 persoane, da? 10 persoane. Patul de fier este dotat cu o saltea cu paie. Puteți să puneți mâna să vedeți. Cu niște căpătâie care țineau loc de pernă, tot așa umplute cu paie, cu păturile cu care se acopereau și cu velința care se punea pe pat când nu se dormea. Velința nu este aici? Velința sau? Da, aceasta velința este. Aceasta. Asta, da? Aceasta este velința. Okay. Da. Deci mai avem expus aici o masă din perioada respectivă, aici uneam și obiectele mele, și un scaun din perioada respectivă. În spatele dumneavoastră avem acolo ținuta Ecaterinei Teodoro, formată dintr-o bluziță și o fustiță, purtată de Ecaterina în perioada când era și ea o adevărată domnișorică de 16, 17, 18 ani. Înainte să se ducă la cercetaș? Da, bineînțeles. și o cămașă soldățească, aceasta de aici, care a fost purtată de Ecaterina pe front în timpul războiului. Și nu în ultimul rând, soba care încălzea această cameră este o sobă mai specială și anume este o sobă oarbă, datorită faptului că nu are coș. Și era alimentată din camera cealaltă, unde își preparau hrana cea de toate zilele. Înțeles. La momentul potrivit, când o să mergem acolo, o să vă explic principiul de funcționare al acestei sobe. Bun, în paralel cu ce v-am expus, vreau să vă expun și câteva secvențe din viața Ecaterinei Teodoroiu. Deci Ecaterina Teodoroiu s-a născut la 14 ianuarie 1894 în comuna Vădeni, ai grijă, în comuna Vădeni, comună care în decursul timpului a fost transformată în cartierul Vădeni. Dacă ați venit cu GPS, ați văzut că este vorba despre bulevardul Ecaterina Teodoroiu. Da, da, da. Știți cumva când a fost denumit așa sau când de când deci se... în perioada aia. Ah, ok, l-au redenumit atunci. Deci este cartierul Vădeni. Asta, da, a spus. Dar îi poartă numele post-mortem. Da, bineînțeles. De Ecaterina Teodoroiu. Bulevardul. Ok, bulevard, asta, bulevard, da, da. Bun. Și a început studiile primare în această comună și le-a definitivat la Târgu Jiu și chiar a fost elev a școlii româno-germane din Târgu Jiu. În anul 1909 merge la București pentru a-și urma studiile liceale. A vrut să se facă învățătoare, iar în ultimele clase s-a reorientat și s-a făcut infirmieră, pur și simplu. România intră în primul război mondial în perioada respectivă. Ecaterina își termină studiile liceale. Unde a fost infirmieră? O să vină, o să urmeze, vă spun unde. Okay. Deocamdată era pregătită, da? Da, da. Deci termină studiile liceale și se înscrie în prima unitate de cercetași care a luat ființă în România și anume cohorta păstorului Bucur, condusă de Aretia Piteșteanu. Erau acele unități care formau fete și femei pentru a avea grijă de răniți în spatele frontului. Să aveți grijă la să nu dăm cu pământul. Da, da. Este
este prelucrat acolo la București, după care vine la Târgu Jiu și se înrolează într-o altă unitate de cercetași care a luat ființă la Târgu Jiu, și anume cohorta domnul Tudor, condusă de Liviu Teiușan. Ana Culcer, președinta Crucii Roșii, o distribuie pe Ecaterina Teodorovna în spatele frontului la spitalele militare care au luat ființă la Târgu Jiu. Avea un frate, fratele Nicolae, fratele cel mare, care era înrolat în regimentul 18 infanterie și activat pe frontiera austro-ungară. Este rănit, este adus la spitalul militar în Târgu Jiu și este îngrijit de către Ecaterina Teodoroiu, sora. Este îngrijit chiar generalul Dragalina, general care, la o inspecție făcută pe Valea Jiului, în urma unei explozii a unui obuz, este rănit la braț. Este adus la Târgu Jiu, îngrijit de către Ecaterina Teodoroiu, este dus în spatele frontului la Târgu Jiu, la București, unde, din păcate, moare în urma unei septicemii. Pe 14 octombrie 1916 au loc la Târgu Jiu, la podul Jiului, lupte puternice între trupele germane care vreau să pună mâna pe acest pod pentru a intra în Târgu Jiu și aș continua ofensiva, și trupe de civili, trupe de milițieni, trupe de pompieri și trupe de cercetași, unde Ecaterina a avut un rol foarte important, în urma căruia este denumită eroina de la Jiu, pur și simplu Ioana d'Arc de România. Se aude de ea, este invitată la București de regele Ferdinand și regina Maria, este felicitată, moare fratele Nicolae în luptele de la Porceni, Porcenii fiind aici la ieșire de Valea Jiului, fapt care o determină pe Ecaterina să se înroleze în acel regiment 18 infanterie, un regiment în care a activat fratele, pur și simplu pentru a-l răzbuna. Luptă alături de soldați din plutonul respectiv la Țânțăreni, Bărbătești, Filiaș, Da. Cer scuze, dar trebuie să... Spuneți. Bun, luptă alături de soldați la Țânțăreni, Bărbătești, Filiaș. E vorba de localități din Gorj. La Filiaș este rănită și este dusă în spatele frontului la Craiova. Trupele germane înaintau, este dusă la București și în final ajunge la un spital militar în Iași, improvizat într-un liceu. La vizita reginei Maria îi se dă gradul de sublocotenent. Deci primul grad al unei femei din armata română, sublocotenent Ecaterina Teodoroiu. Deci a fost primul sublocotenent femeie. Primul grad al unei femei din armata română. E mai mult de atât, da. Da, primul grad al unei femei. A fost și primul grad și primul sublocotenent. Păi. Femeie, da. Primul grad. Da. Bun. Haideți să mergem și în cealaltă a doua cameră și în paralel vă mai expun și... Mergeți dumneavoastră, vă rog. Aveți grijă. Cea de-a doua cameră. Sigur. Sigur. Din viața Ecaterinei Teodoroiu, da? Ne aflăm în cea de-a doua cameră a casei memoriale. Ecaterina Teodoroiu este considerată camera cu foc, datorită faptului că aici își pregăteau hrana cea de toate zilele și serveau masa cei 8 copii și părinții. Avem expusă o piuă din perioada respectivă. Piuă, acest obiect era folosit pentru zdrobitul sării. Deci veneau, își procurau bulgării de sare, le zdrobeau aici, sarea rezultată era folosită pentru preparatul hranei și pentru animale în gospodărie. Mai avem expus țelul și cu cărpătul, cele două obiecte nelipsite unul de celălalt, datorită faptului că erau folosite pentru a face pâinea și turta. Se punea aluatul pe acel cărpător și se băga sub țel, se punea spuza de jar și ieșea pâinea turta coaptă. Am zis de soba oarbă din camera cealaltă. Orificiul de acolo este obturat acum, dar este el era, este obturat, dar de fapt avea niște șopârlici de intră acolo. Da. Se punea jarul acolo, căldura se ducea în sobă, fumul se ducea pe această corlată. Este pur și simplu hota din ziua de astăzi la noastră, da? Ia să vedem hota, ia. Hap. Foarte. Bun. Mai avem expus acolo un ceaun în care își preparau crana și un vătrai, deci ceaunul respectiv și vătraiul care era folosit pentru jeruit, umblatul un jar, pur și simplu. Și o serie întreagă de obiecte de pământ, printre care ulcele, străchini, oale mai mari în care își preparau crana. Acolo avem expusă măsuța unde mâncau cei 8 copii. Ne puteți spune ce este acest obiect? Am zis cărpător. Cărpător, ok. Nu... Deci cărpător și țescu, da? Și cele la... două obiecte nelipsite am zis, da? Cărpător și țescu. Țescu. Țescul acesta. Da, da.
Bun, acolo avem expuse mășuța unei lucauci copii, înconjurate de scăunele. Aceasta. Da. Străchinile de lemn, străchinile de pământ, lingurile de lemn, urciorul de apă, cana de apă. În spatele dumneavoastră avem două obiecte de mobilier, să zicem în ghilimele așa, o ladă aceea, în care își păstrau făina și cele necesare pentru preparatul hranei și un dulăpior, unde își depozitau aceste obiecte în care își preparau hrana. În primul tablou de aici, mama Ecaterinei Teodoroiu. În cel de-al doilea tablou, Ecaterina la gimnaziul de lângă Cismigiu, în perioada studiilor liceale. Da, și foarte frumos. Aveți grijă, da, scuzați. În cel de-al treilea tablou, câțiva membri ai familiei Teodoroiu. Și nu în ultimul rând, tabloul, simbolul Ecaterinei Teodoroiu, prezent în toate cărțile de istorie și nu numai. Am rămas la Spitalul Militar de la Iași. Deci, la vizita Reginei Maria, îi se dă gradul de subocotenent, am zis, primul grad al din Armata Română. Este chiar decorată cu virtutea militară și virtutea cetășească. Sunt niște decorații obținute greu de niște soldați și bărbați, dar femeie. Pleacă din Spitalul Militar, merge la compania 7-a Gorj, compania care era de aici din Gorj și lupta acolo în Moldova, și cere să-i se dea în subordine un pluton, datorită faptului că încă nu-și dusese planul la bun sfârșit, pur și simplu răzbunarea fratelui Nicolae. Merge la compania 7-a Gorj, regimentul 4359, îi se dă un pluton în subordine, iar în data zilei de 22 august 1917, se dădeau lupte puternice în zona Muncelului, pe Valea Zăbrăuciorului, pe dealurile Secului. Ecaterina era cu soldații în tranșeu, observă cum pregătește ofensiva, se ridică din tranșeu, le ordonă soldaților, soldați după mine, nu mă lăsați, sunt cu voi, două gloanțe vin din față, îi străpun pieptul și moare. Este îngropată pe data de 23 august 1917, într-o poieniță acolo, îi zice la Zăbrăuți. Deci este înmormântată pe data de 23 august în Procoiană, la Zăbrăuți, pe Valea Fărâului Glod, la Ficionești, Vrancea. În anul 1921 este desfumată de acolo și adusă la Târgu Jiu pe un afet de tun și este înmormântată în piața prefecturii, zicea atunci, între prefectură și catedrală. Participă la aceste ceremonii politicianul și poetul Octavian Goga, fiind prim-ministru în perioada respectivă. În anul 1935-36, Milița Petrașcu, ucenica lui Constantin Brâncuș, îi sculptează un mausoleu în basorelief, care se găsește în Piața Revoluției în prezent, între prefectură și catedrală. V-am zis, în semn de recunoștință față de eroină, în anul 1938, casa în care a trăit o bună bucată de vreme, Ecaterina Teodoroiu, a fost transformată în Casa Memorială Ecaterina Teodoroiu, este unul din principalele obiective ale Muzeului Județean Alexandru Ștefulescu. Ne mândrim cu ea. Știți și dumneavoastră că majoritatea caselor memoriale din țară și din Gorj sunt într-o continuă stare de degradare. La noi aici casa se prezintă în stare perfectă. Mulțumim și ne mândrim cu ea. Mulțumim vizitatorilor care ne trec pragul. În spatele dumneavoastră, acolo, pe perete, avem niște tablouri. Sunt niște copii, originalele se află la Muzeul Național București. Este vorba de Ordinul de Zi pe Unitate, prin care Ecaterina a fost declarată moartă. Copie după certificatul de naștere al Ecaterinei, copie după certificatul de moarte al Ecaterinei. Acesta aici, este certificatul de moarte. Aici avem Ordin de Zi pe Unitate, prin care Ecaterina a fost decorată cu virtutea militară și o copie după o scrisorică a Ecaterinei către un prieten de-al ei de pe front. În acest modul, ceva foarte interesant, codița Ecaterinei Teodoroiu. Da, ce spuneți? Părul Ecaterinei Teodoroiu. Se află într-o perfectă stare. Este monitorizată, se monitorizează temperatura, umiditate, când se constată că nu sunt respectate, se aduce aparaturi de specialitate care o menține în starea care este. O batistuță din civilie, purtată de Ecaterina, la ținuta care ați văzut-o în camera cealaltă, și o batistuță portată în timpul războiului, o paralelă între război și civilie, da? Și aici doliul după fratele Nicolae, purtat de Ecaterina Teodoroiu. Batic? Doliu. E mai mare. Doliu. Era, spuneți mai multe cu dacă ce. Deci este doliu purtat după fratele Nicolae. Era
ca un pătrat sau ce formă are, cât de mare e? Doliul la noi... Doliul la noi se poartă mai multe, sub, mai multe forme. Unul la mână, da. Unul în piept. Și asta vă întrebam. Unde se ține? Aici, la piept. Deci pur și simplu l-a ținut la piept. Ok. Da? Deci așa, da. Da. La piept. Acum, încrezător că v-a fost de mult real folos, vă mulțumesc din suflet pentru vizita făcută. Și dacă aveți să-mi puneți întrebări, sunt la dispoziția dumneavoastră. Vă mulțumesc. Ce voiam să vă întreb? Cum a ajuns această codiță aici? Adică, care e istoria ei? De ce? Cum este aici? Deci, codița este, fiindcă ea, atunci când s-a rolat în regimentul 18, în care a activat fratele, s-a tuns și a tuns codițele și a vrut ca să se... travestească în bărbat. Adică așa cum este prezentat aici, nu? Exact. Da. Și și-a tăiat părul și l-a trimis acasă. Da. Ea l-a trimis. Da. Ce interesant. Așa, ce voiam să vă mai întreb, pentru că nu am prins acest țest și cu... Cărpător. Cărpătorul la ce foloseau? Deci, țestul și cărpătorul sunt două obiecte nelipsite unul de celălalt, datorită faptului că este folosit la pregătitul pâinii și a turtei. Se punea aluatul pe acel cărpător, se dădea țestul într-o parte, se punea pe vatră pâinea sau turta, țestul se punea peste ea, se punea jar peste țest și se făcea într-o perioadă de timp și ieșea pâinea și turta delicatese. Foarte, pentru noi în ziua de astăzi. Foarte frumos, da. Ce ar mai fi de zis? Aici se țineau lucrurile. Da, este un dulător în care își păstrau obiectele care le foloseau pentru preparatul hranei. Ah, ok, un fel de dulap pentru... Un dulător, da, de păstrarea acestor obiecte în care își preparau hrana cea de toate zilele. Și aici... Familia Teodoroiu, fiind o familie cu frică de Dumnezeu, familie familie care muncea pe moșia boierului Plenicianu pentru a-și duce existența pe zi cu zi, datorită faptului că aveau și 8 copii, 5 băieți și 3 fete, Ecaterina fiind al treilea copil în acest șir de 8 copii. Și aici a spus că în această ladă și păstrau făina și cele necesare pentru preparatul. Deci tot un dulapior pentru bucătării. Da, un ladă, pur și simplu, din perioada respectivă. Dar este de atunci, 1884 mai încoace, să zicem. Casa este construită în anul 1884. Constatator de moarte. Da, este certificatul de moarte, pur și simplu. Certificatul de deces, mai. Da, se elibera un certificat de moarte, așa se elibera atunci. Și acum se eliberează certificatul de deces, da, hai să zicem. Și scrie, scrie ca un... Urmarea se face în baza unui certificat de... Da, așa este. De deces, da. Da, emis de INML. În legătură cu moartea eroinei, dumneavoastră susțineți că... Eu susțin cu asta, că asta e plauzibil. A, e plauzibil, dar nu... Da, nu... E susținută de o sursă sau ceva, dovezi, avem dovezi în sensul acesta? Vă spun o chestie, dovezi nu sunt la multe în lumea asta. Dar cea mai plauzibilă teorie asupra morții Caterinei este împușcarea în piele cu două glanțe. Și asta s-a constatat. Da. Două glanțe au venit din față, au pus piepturi și s-a întâmplit. Nu uitați, prieteni, să vă abonați la canal, să dați like și să rămâneți alături de mine, pentru că nici nu știți ce pierdeți.